Interviu desprins din cărți. Lecturile favorite pe înțelesul tuturor. Bună tuturor! Bine v-am regăsit la o nouă prezentare de carte. Astăzi o avem alături de noi pe buna mea prietenă din clasa 7-a, Renata Gânsi. Bună, mă numesc Renata Gânsi, sunt pe clasa 7-a și am 14 ani. Cartea despre care astăzi voi vorbi alături de Ariadna se numește Numele Trandafirului. Este o carte scrisă după o povestire istorică, scrisă de autorul italian Umberto Eco. Această carte este plină de mister, suspans și de când o deschizi te face să stai cu sufletul la gură. Cine ai crezut la începutul cărții că a fost răufăcătorul? Papa Ioan al XXII-lea, deoarece mi s-a părut suspect când a acuzat acel număr de franciscani. El a acuzat franciscanii pentru faptele lor reprobabile? Da. Ai fi fost nelegiuitul. De ce ai comite nelegiuirile? Aș fi fost în pielea lui, aș fi comis faptele reprobabile, ca să nu afle nimeni de camera secretă din bibliotecă. Adică, dacă și cel mai micuț om s-ar fi apropiat măcar puțin, aș fi făcut-o. De ce crezi că George s-a simțit deranjat de detectivi? Deoarece detectivii noștri erau pe care să afle adevărul despre el. Final, după ce ai citit cartea, faptele reprobabile comise de acesta aveau ceva în comun? Într-un fel, ceva în comun. Toate faptele reprobabile erau comise în bibliotecă sau când detectivii erau aproape de adevăr. Dar de ce crezi că se ascundea acestea? Avea ceva de ascuns? Eu cred că era frică să nu fie condamnat, având în vedere că în trecut se petreceau astfel de sentințe. Dacă ai adus vorba de detectivi și de faptul că s-au apropiat de adevăr, ni poți prezenta? Da. William era mai calm, educat și rezolva problemele cu foarte multă logică. Iar Guy era rece, sever și foarte irațional, dar erau foarte diferiți, dar într-un fel gândeau la fel. Adică gândeau diferit, dar ajungeau la aceeași concluzie. Da. Ai crezut pe tot parcursul cărții că unul dintre detectivi ar putea fi implicat în povestea nefastă? Da, cred că ar fi fost Adosso, deoarece la finalul cărții zice că a murit purtând manuscrisele ca pe un oracol. Dacă ai putea să schimbi ceva la carte, ce ai schimba? Aș schimba finalul, deoarece este unul complicat și greu de înțeles, cartea în sine te ține în suspans, este foarte interesantă. Dacă tot ai adus vorba de impresii, ce impresii ți-a făcut cartea când ai luat-o de pe raft și ce impresii ți-a făcut după ce ai citit-o? Când am văzut-o pe raft, m-a tras foarte mult titlul și coperta. După ce am citit-o, m-am îndrăgostit și de conținutul ei. Ce se numește acest roman, Numele Trandafirului? Pentru că trandafirul a dispărut și a rămas doar numele lui. Ce ai recomanda această carte cititorilor? Aș recomanda-o cititorilor, deoarece este o carte foarte interesantă și având în vedere că este scrisă într-un fel după fapte istorice, care, părerea mea, țin cât un strâmbure de adevăr, te atrage și faptul că se întâmplă totul fără ca tu să-ți dai seama și făptașul poate fi oricine și te pune cu minte la contribuție. Îți mulțumesc foarte mult, Renata, pentru prezentare. Sper să mai avem ocazia de a colabora. Dragi colegi, aceasta a fost prezentarea de carte de azi. Data viitoare, toate cele bune. La revedere! La revedere!